Bună ziua, stimați colegi! Avem în față problema de fizică dată la examenul de bacalaureat în anul acesta. Vă propun așadar un exemplu de digitalizare a unei astfel de probleme cu Moodle și Iris. Inclusiv răspunsurile corecte le avem aici. Dacă observați, am introdus două figuri care descriu variația vitezei în funcție de timp. Figurile au fost create cu GeoGebra, se putea face cu Iris din dorința de a nu încărca prea mult algoritmul. Am folosit GeoGebra de data aceasta. Haideți să vedem împreună cum am realizat acest item. O să vedem variabilele pe care le-am folosit. Semnul diez indică prezența unei variabile, aici masa. Pe urmă, altă variabilă e coeficientul de frecare. Altă variabilă e figura 1 sau figura 2. Problema face referire la figura 1 sau figura 2. N aici ia valori de la 1 la 2. Așa. Mai avem apoi T1, T2, T3, timpi aceștia intermediari, aceiași pe ambele grafice, dar sunt variabile. Avem apoi variabilă unghiul alfa, adică cel pe care forța îl face cu orizontala la tractarea săniuței pe intervalul T2-T3. Sinus de alfa este valoarea corespunzătoare unghiului U de aici. Da. A mic, B mic, C mic, D mic sunt răspunsurile și algoritmul nostru arată astfel. Algoritmul este un pic mai consistent din cauza că sunt 4 subpuncte și sunt atâtea mărimi care intervin și trebuie introduse. În afară de comanda random, am mai folosit comanda if-else ca să trecem de la un unghi la altul, ca să trecem de la o figură la alta. O să vedem imediat. Am folosit notații consacrate pentru coeficient de frecare. Sunt 3 valori posibile, pentru masă alte 3 valori posibile. Vitezele aici nu sunt variabile. Ele pot fi citite de pe grafic, dar nu sunt variabile. Sunt variabile doar timp intermediar T1, T2, T3 depinde de T2, deci e altă variabilă. Așa. A1, A2 sunt accelerațiile corespunzătoare figurilor 1 și 2. B, distanța corespunzătoare figurilor 1 și 2. De aici alegem pentru A și pentru B valorile care corespund figurilor 1 și 2. Avem apoi altă variabilă unghiul. Sunt două valori posibile pentru unghi, 37 de grade și 53 de grade.
unghiul poate fi A mare, indice 1, variabila asta indexată. În mod firesc, nu facem nimic special pentru a putea apela A1 și respectiv A2. Aici avem sinusul unghiului de 37 de grade, e aproximativ 0,6, a celui de 53 de grade folosit în varianta de bacalaureat este 0,8 ca aproximație. Aici e cosinusul, fiindcă avem nevoie la punctul D. Aici sunt D1 și D2 răspunsurile pentru figura 1 și figura 2. Cu if-else alegem D1 respectiv D2 pentru răspunsul de la D. Așa. Acum am ales aceste valori tocmai pentru faptul că rezolvarea problemei de fizică la bacalaureat se face fără permisiunea de a folosi mijloace de calcul, telefon sau calculator sau altceva, și atunci ca să facem calculele simple am ales astfel de valori. Cosinusul calculează elevii dacă sinusul e dat. Da. Aici sunt rulări ale algoritmului pentru diferite valori ale variabilelor. Nu le-am scris pe toate, puteam să nu scriu niciuna din toate astea, dar se obișnuiește să se verifice cum funcționează algoritmul. N este figura la care se face trimitere pentru descrierea variației vitezei în funcție de timp. La această rulare N este 1, la următoarea rulare posibil să rămână tot 1 și la următoarea tot 1. Am ajuns la N2, se face trimitere la figura 2. Închidem fereastra. Salvăm acum toate modificările făcute. Și astfel arată problema de fizică dată la bacalaureat, propusă în formă digitalizată, cum am mai spus. O ultimă previzualizare. Nu vreau să fac calculele. Am dat completarea cu răspunsurile corecte. Și o să scriu ultimele două răspunsuri. Asta fiindcă reluarea pe care o vedem este aceeași cu cea de mai înainte. Suntem la varianta 74. Aici avem posibilitatea să accesăm 100 de variante. În realitate, problema generează 192 de variante, dat fiind plajele, numărul în care se pot repeta, numărul de repetiții pentru variabilele folosite. Dacă las tot variabila 74 și scriem aici, și parcă era 10 Newton, așa parcă țin minte, 10 Newton și dau submit and finish, trimite și finalizează. Observ că am luat un punct din 4, asta pentru că
am un singur răspuns corect. Da, vă mulțumesc pentru atenție și vă doresc o zi frumoasă.